Vorbind despre Rusalii și coborârea Duhului Sfânt, nu știu dacă v-ați gândit vreodată la acest aspect, dar vreau să insist asupra faptului că și într-un caz și în altul este vorba despre puteri ale văzduhului, puteri supranaturale care coboară peste oameni. În cazul coborârii Duhului Sfânt este vorba despre însuși Dumnezeu care coboară în inima credinciosului pentru a-l împlini, pentru a-l învăța, pentru a-l mângâia, pentru a fi cu el spre binele lui, a omului. În cel de-al doilea caz este vorba despre puteri malefice, care tot din văzduh vin, din lumea spiritelor, dar ca să facă rău. Tradiția poporului român este puternică în acest sens și oamenii chiar cred acest lucru. Interesant, cum de s-a potrivit data acestei sărbători creștine, tocmai cu data unei sărbători păgâne, în care este vorba și în una și în cealaltă despre coborârea unor puteri ale văzduhului peste oameni. Ce mai contează cum îi spunem? Însă să ne imaginăm că nu știm nimic despre tradiție, dar folosim această expresie, vreau Rusalii. Ești sigur că se poate întâmpla un lucru bun? Majoritatea cei cu care am discutat acest aspect spun, eu mă gândesc la Duhul Sfânt chiar și când spun Rusalii și Dumnezeu știe acest lucru, așa că nu are ce rău să mi se întâmple. Biblia spune că noi vom da socoteală de fiecare cuvânt nefolositor pe care l-am rostit, dar atunci de cele total nepotrivite, chiar cu un potențial pericol pe care le-am folosit. Noi mărturisim cât de important este cuvântul rostit, ce mare impact are el în lumea spiritelor, ce mari transformări se întâmplă atunci când spunem un cuvânt al credinței și totuși în legătură cu acest aspect al rusaliilor suntem de-a dreptul ignoranți și nepăsători. Domnul Iisus spunea că este atât de important să cerem Duhul Sfânt că fără el nu putem și noi cerem rusalii, duhuri care fac rău. Când am vorbit prima dată despre acest aspect într-o adunare, s-a produs mare tulburare și mai ales că totul a pornit de la o cântare tare îndrăgită de mulți credincioși care cântă și nu știu ce cântă. În acea cântare se tot repetă, tulburător de des, o Duh preasfânt, dă-ne rusalii. O Duh preasfânt, dă-ne rusalii, o Duh preasfânt. Am spus atunci ceea ce vă spun și vouă și am insistat asupra faptului că nu este bine să cântăm acea cântare. Credeți că nu s-a mai cântat niciodată de atunci? S-a mai cântat. Eu nu am mai cântat-o și am hotărât să nu mai cânt nicio cântare care nu exprimă un adevăr biblic, oricât de frumoasă ar fi acea cântare. Fratele Zac Punan îi întreba odată pe credincioșii din biserica lui dacă știu ce înseamnă cuvântul Osana, cuvânt pe care îl folosesc de multe ori în cântările lor, așa cum de fapt o facem și noi. Cuvântul nu este un cuvânt de laudă, așa cum cred aproape toți, ci este o rugăciune. Provine din două cuvinte evreiești, Hosea și Na, și înseamnă mântuiește-ne, te rugăm. Și totuși creștinii folosesc greșit acest cuvânt. Acum, dacă folosim greșit cuvântul Osana, nu este mare necaz, pentru că oricum cerem un lucru bun. Dar de ce să-l folosim într-un înțeles pe care el nu-l are? Oare nu putem să punem în locul lui un adevărat cuvânt de laudă? Oare cum sună așa zisa noastră laudă înaintea lui Dumnezeu, dacă noi tot timpul, în loc să-i glorificăm numele mare și puterea lui, spunem, mântuiește-ne, mântuiește-ne? Dar dacă folosim cuvântul rusalii, care nicicum nu poate avea o conotație bună, cred că greșim grav. Mă întreba cineva chiar zilele acestea, și atunci cum rămâne cu cântecul acela atât de îndrăgit de pocăiți și care se cântă prin toate adunările și care spune, Doamne, mai vreau rusalii? I-am răspuns că oamenii nu știu ce cer și că fac o mare greșeală, iar cei ce au scris și promovat cântecul fac un mare rău. Nu știu cum este cu vremurile de neștiință și cum se raportează Dumnezeu la aceste greșeli atunci când oamenii nu știu că un lucru este greșit. Biblia spune că Dumnezeu nu ține seamă de vremurile de neștiință și că poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Fapte 17:30. Durerea mea însă este mare să văd că atunci când oamenii află nu vor să renunțe, oricâte dovezi le-ai aduce. Când am discutat cu un alt frate despre cântecul amintit, îmi spunea, ai dreptate, dar melodia este tare frumoasă, hai să schimbăm versurile. Dar de ce să-i schimbăm versurile? Mai bine să lăsăm cu totul la o parte. Avem atâtea cântări minunate, cu adevărat duhovnicești, pe care nu le mai cântăm.
De ce să ne ispitim în continuare? Am încercat totuși să-mi imaginez cum s-ar putea schimba versurile melodiei și am realizat că nu prea ai cum să schimbi textul acestei cântări. Nu se potrivește dacă vrei să vorbești despre Duhul Sfânt. Este făcut pentru Rusalii. O să mă explic puțin ca să mă înțelegeți și mai bine de ce am aceste mari rezerve în legătură cu inspirația acestei cântări. Să presupunem că oamenii nu știu și nu cunosc aspectele menționate mai sus, dar Duhul Sfânt știe. Totul este gol și descoperit înaintea lui. Atunci cum ar putea el, Duhul Sfânt, să folosească așa termeni care intră total în contradicție? El care a inspirat toată Scriptura, fără să facă nicio greșeală, cum de a greșit atunci când a inspirat un cântec? Atunci când Duhul Sfânt este la lucru, chiar planurile omului și gândurile lui se schimbă. Iată ce scria Iuda, fratele Domnului, în epistola lui. Prea iubiților, pe când căutam cu tot din adinsul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, m-am văzut silit să vă scriu ca să vă îndemn să luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna.